constantă evoluție și o constantă învățare. Deja mă simt pe un alt nivel, simplu fapt că am participat. Este fascinant să fii de fiecare dată într-o sală plină de antreprenori și de lideri de la care ai ce învăța, pleci inspirat, pleci motivat, pleci mai bun și echilibrul e o constantă pe care tot o învățăm.